Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-o întorsătură neașteptată care i-a luat prin surprindere pe toți urmăritorii ei, Slatirkoglu a vorbit deschis pentru prima dată despre sentimentele ei continue pentru Halil Ibrahim. Actrița, care a preferat întotdeauna să-și țină viața privată departe de lumina reflectoarelor, a scos câteva cuvinte încărcate emoționant într-un interviu recent care au sfârșit prin a aprinde rețelele de socializare. Halil Ibrahim, a spus ea cu un zâmbet abia reținut, iar încă a devenit cuvântul cel mai repetat printre fani. Ceea ce părea o relație îngropată în trecut încă arde în inimile celor care nu au încetat niciodată să viseze la o împăcare. Privirea ei dulce și nostalgică a confirmat ceea ce cuvintele nu spuneau chiar așa. Și în acea clipă, totul s-a schimbat. Zvonurile despre apropierea lor nu au încetat niciodată complet, dar Slatirkoglu a menținut întotdeauna o atitudine rezervată, elegantă și distantă. De data aceasta, însă, limbajul corpului ei a vorbit în numele ei. În timp ce își amintea momentele petrecute împreună, vocea îi tremura ușor și o licărire de tristețe îi străbătea fața. Sunt lucruri pe care nu le uiți niciodată, a spus ea, iar mulți au simțit că deschide o ușă care fusese de mult închisă. Rețelele de socializare au fost inundate de mesaje, teorii și speranță. Mai este Halil Ibrahim o parte esențială a vieții ei? Răspunsul părea să fie implicit în fiecare gest al lui Slatirkoglu. Mulți și-au amintit de acele zile de aur când chimia dintre ei era palpabilă chiar și în afara platourilor de filmare. Privirile furișe, râsele împărtășite în culise și acea complicitate pe care o posedă doar cei care se cunosc cu adevărat. Slatirkoglu nu a menționat detalii, dar când a fost întrebată direct despre Halil Ibrahim, nu a evitat subiectul. Există legături care nu dispar, nici măcar pe măsură ce trece timpul, a fost tot ce a spus. Dar a fost suficient. Pentru că, uneori, o singură propoziție este suficientă pentru a reconstrui 1000 de vise. Cel mai șocant lucru nu a fost doar ce a spus, ci și cum a spus-o. Nu a existat resentimente, nici reproșuri, ci doar o imensă afecțiune care părea să dăinuie. Halil Ibrahim, care a fost întotdeauna rezervat, nu a negat niciodată complet zvonurile. Și acum, odată cu această declarație a lui Slatirkoglu, totul pare să capete un nou sens. Se scrie în secret o a doua parte a poveștilor împreună? Nimeni nu știe sigur, dar inimile fanilor ei bat mai repede ca niciodată. Conversația, care a început cu întrebări despre noile ei proiecte, a ajuns să se îndrepte în întregime către Halil Ibrahim. E ca și cum acel nume ar fi avut puterea de a schimba totul. Spunând-o, Slatirkoglu s-a transformat. Tonul i s-a înmuiat, privirea i s-a adâncit. Ca și cum amintirile care încă o fac să suspine i-ar fi fost declanșate în minte. A fost un moment atât de autentic, atât de real, încât cei prezenți au tăcut. Pentru că, chiar dacă dragostea nu este menționată explicit, există modalități de a o spune fără a o spune. Multă vreme s-a crezut că cei doi au luat drumuri diferite, atât profesional, cât și personal. Totuși, aceste cuvinte au semănat îndoială. Ce-ar fi dacă afecțiunea nu ar muri niciodată? Ce-ar fi dacă ar fi fost doar latentă, așteptând momentul să reapăre? Întrebările se înmulțesc, iar tăcerea lui Halil Ibrahim devine acum următorul capitol pe care toată lumea vrea să-l citească. Pentru că atunci când o poveste de dragoste rămâne neterminată, toată lumea așteaptă reuniunea. Camerele au surprins exact momentul în care Slatirkoglu a rostit acea propoziție. Vocea ei avea un amestec de nostalgie și tandrețe care nu a trecut neobservată. Halil Ibrahim continuă și a lăsat propoziția în suspensie, neterminată. Acest final deschis a fost cel mai emoționant.
pentru că fiecare îl poate completa cu ceea ce simte. El este încă prezent, este încă important, este încă în inima lor. Și poate că, pentru ea, toate aceste opțiuni sunt adevărate. Pe platourile de filmare, mulți dintre colegii ei o asigură că încară amintiri din timpul petrecut cu Halil Ibrahim. Obiecte mici, fotografii, melodii care încă se aud în cabina ei. Nu este nevoie să spunem prea multe când detaliile vorbesc de la sine. Dragostea lasă urme, iar acele urme sunt încă proaspete în ochii Slatirkoglu. Deși a învățat să o ascundă, cuvintele ei au arătat că există capitole care încă nu au fost complet închise. La rândul său, Halil Ibrahim a fost văzut recent la evenimente publice, mereu impecabil, dar cu un aer de introspecție. Unii spun că încă urmărește pe Slatirkoglu, căreia nu i-a încetat niciodată să-i pese de bunăstarea lui. Posibilitatea unei reuniuni a devenit dorința colectivă a mii de fani. Și odată cu aceste ultime declarații, această dorință pare mai aproape ca niciodată. Ca și cum universul ar alinia din nou drumurile. Nu a durat mult până când fanii au reacționat. Rețelele de socializare au explodat cu mesaje de dragoste, speranță și entuziasm. #3.ti precum Diez Slave Halil și Diez El Amor Sigbe au început să fie în tendințe în câteva minute. Unii chiar au creat videoclipuri care compilează cele mai tandre momente ale cuplului, cu muzică de fundal și fraze care reflectă ceea ce simte toată lumea, că dragostea adevărată nu moare niciodată. Această declarație a aprins o flacără care nu s-a stins niciodată cu adevărat. În lumea divertismentului, declarațiile de dragoste sunt adesea trecătoare sau fabricate. Dar cea a lui Slatirkoglu a fost autentică, nefiltrată, ca o șoaptă care a scăpat accidental. A fost un cadou neașteptat pentru cei care încă mai cred că sentimentele adevărate supraviețuiesc la orice. Ani, noile proiecte sau drumurile diferite nu contează. Există ceva între Slatirkoglu și Halil Ibrahim care continuă să bată. Mulți așteaptă acum un răspuns de la Halil Ibrahim. Va spune ceva? Își va rupe tăcerea cu o propoziție care să confirme ceea ce toată lumea bănuiește? Jocul cuvintelor nerostite, al privirilor care contează mai mult decât discursurile, a făcut întotdeauna parte din farmecul dintre ei. Dar de data aceasta, Slatirkoglu a făcut primul pas. Și toată lumea așteaptă cu respirația tăiată. La sfârșitul zilei, ceea ce rămâne este un sentiment de speranță. Pentru că atunci când o femeie ca Slatirkoglu îndrăznește să spună ceea ce inima ei încă păstrează, lumea se oprește să asculte. Poate că nu este o declarație de dragoste în toată regula, dar este o mărturisire tăcută a ceea ce încă dăinuie. Și în vremuri în care totul este atât de efemer, acest tip de curaj este în mișcare. Poate că viitorul încă mai are o reuniune. Poate că se întâmplă deja, departe de camerele de filmat. Singurul lucru sigur este că Halil Ibrahim rămâne partea unei povești pe care mulți nu vor să se oprească din citit. Și datorită lui Slatirkoglu, astăzi credem din nou în dragostea care nu renunță niciodată. Pascali